Seria Regăsirea puterii interioare, între minte și inimă. De ce raționalizăm adevărul și omorâm ceea ce simțim? Episodul 2. De ce oamenii aleg mintea în locul inimii? Frica de vulnerabilitate, respingere și pierdere. Oamenii nu aleg mintea pentru că nu simt. Aleg mintea tocmai pentru că simt prea mult. De fiecare dată când cineva alege rațiunea în locul inimii, nu o face din lipsă de emoție, ci din exces de emoție. Nu o face pentru că nu-i pasă, ci pentru că îi pasă atât de tare, încât realitatea trăirii îi se pare prea periculoasă. Mintea devine scut, inima devine prizonieră și totul începe de la un singur lucru, frica. Frica de vulnerabilitate. Dacă simt, sunt expus. Pentru mulți oameni, vulnerabilitatea nu înseamnă deschidere, înseamnă pericol. A fi vulnerabil înseamnă să fii văzut cu adevărat, să fii atins în profunzime, să recunoști ce îți dorești, să primești, nu doar să controlezi, să lași pe cineva să ajungă în locul tău cel mai sincer. Pentru cei care au trăit în respingere, abandon, dezamăgiri sau rușine, acesta nu e un spațiu de apropiere, e un spațiu de risc. Așa că instinctiv aleg mintea. Mintea nu se rușinează, mintea nu e respinsă, mintea nu e rănită, mintea nu pierde nimic, doar trăiește. Frica de respingere. Dacă simt, pot fi refuzat. Oamenii se tem să simtă pentru că știu că atunci când simți, ai ceva de pierdut. Când simți, îți pasă și când îți pasă, ești vulnerabil la răspunsul celuilalt. Așa că aleg varianta sigură, să nu spună, să nu arate, să nu recunoască, să nu facă pasul, să nu creadă în conexiune. Pentru că respingerea doare, dar și mai tare doare adevărul că ai simțit și nu ai fost întâlnit. Mintea spune, mai bine nu simți nimic, dar inima știe că acesta este începutul morții lente. Frica de pierdere. Dacă simt, pot pierde controlul. Oamenii nu se tem de iubire, se tem de ce pot pierde din cauza ei. Libertate, control, stabilitate, masca lor, ego-ul lor, imaginea lor, rutina lor, armura lor, liniștea falsă în care s-au ascuns. Mintea preferă previzibilul, inima preferă adevărul, iar între cele două, majoritatea oamenilor aleg predictibilitatea în locul intensității. Nu pentru că nu iubesc, ci pentru că nu știu cum să piardă controlul fără să piardă pe ei înșiși. Frica de intensitate. Ce simt e prea mare, nu pot gestiona asta. Când inima simte profund, mintea intră în panică. E prea mult, e prea repede, e prea intens, nu are logică, nu e normal să simt atât. Dar intensitatea inimii nu e un pericol, e un semn, e un adevăr care depășește înțelegerea minții. Oamenii fug nu pentru că nu simt, ci pentru că simt prea tare. Frica de schimbare. Dacă trăiești ceea ce simt, viața mea se schimbă. Și da, se schimbă, pentru că atunci când inima spune da, nimic nu rămâne la fel. Nu rămâne rutina, confortul, identitatea veche, direcția veche, modul de a iubi de ieri, modul de a te proteja. Mintea se teme de schimbare, inima se teme de stagnare. Frica de adevăr. Dacă ascult inima, nu mai pot minți. Adevărul interior este cea mai grea forță pe care o poate purta un om. Când îl recunoști, se schimbă tot, relațiile, prioritățile, promisiunile, direcțiile, alegerile, oamenii. Mintea nu vrea adevăr, vrea confort. Inima nu vrea confort, vrea sens. Frica de sine. Dacă simt, mă voi întâlni cu cine sunt cu adevărat. Aici e cel mai profund adevăr din toate. Oamenii se tem să simtă pentru că simțirea te aduce față în față cu dorurile tale reale, fricile tale reale, nevoile tale reale, adevărul tău real. Mintea construiește cine ar trebui să fii, inima îți spune cine ești, iar întâlnirea cu sine este cel mai intens moment din viața unui om. Adevărul final. Oamenii aleg mintea pentru că inima ar schimba tot, dar viața trăită doar din minte nu este viață. Este supraviețuire corectă, dar moartă pe dinăuntru.